Salutare, dragi prieteni, și bine v-am găsit la o nouă ediție Prodeo. O să încercăm astăzi să răspundem la câteva întrebări cheie pe care le considerăm deosebit de importante. De ce anume lucrează Dumnezeu sau se implică Dumnezeu în viața noastră sau în viața oamenilor, în localitatea în care noi ne ducem viața, în țara în care noi ne ducem viața, în istoria omenirii. Pe de altă parte, la ce anume lucrează Dumnezeu în orașul unde eu trăiesc sau în comuna, satul în care eu trăiesc? Cum anume se implică, cum anume lucrează Dumnezeu? Și la final vom încerca să aflăm răspunsul de ce anume este important să știu asta, să nu rămân indiferent și ignorant față de lucrarea lui Dumnezeu, mai ales că sunt copilul lui Dumnezeu, un creștin adevărat, care vreau să trăiesc cu Dumnezeu și să fiu la oaltă în veșnicie cu El. Cu alte cuvinte, nu căutăm decât să descoperim din Biblie filozofia de lucrare a lui Dumnezeu. De aceea te-aș provoca să rămâi în continuare. Poate că te sperie puțin termenul acesta sau cuvântul acesta filozofie și te gândești în sinea ta, ceva greoi, ceva de neconceput pentru mine, plictisitor, nu o să-l înțeleg deloc și să fac click și asta este, mă duc și caut altceva mai bun. Dar să știi că lucrurile nu stau chiar așa. Vrei, nu vrei, și tu în viața ta ai la baza vieții tale un fel de filozofie a acțiunilor tale, un fel de idee centrală a acțiunilor tale. Dă-mi voie să dau câteva exemple. Fiecare om pe lumea asta are câteva concepte proprii despre lume, despre viață, despre cum să-mi petrec timpul, în ce locuri să-mi petrec timpul, unde să-mi duc viața, cu ce anume persoană să mă însoțesc sau ce anume persoane să mă însoțesc și să-mi petrec viața. Și vrem, nu vrem, suntem modelați de contextul din jurul nostru. Întrebarea este dacă noi, creștini fiind, suntem sau nu după voia lui Dumnezeu, după placul lui Dumnezeu și ne-am aliniat noi scopurilor și voinței sale? Probabil că ești un om de afaceri sau ai alte domenii. Să știi că și la baza vieții tale există un fel de filozofie anume. De ce? Pentru că acțiunile, de exemplu, a unui om de afaceri se învârt în jurul să fac afaceri ca să am venituri, astfel încât fiecare partener sau fiecare om cu care intru în contact să aibă și ei beneficiile lor. Deci, cu alte cuvinte, o situație de tip câștig-câștig. Și ei câștigă și eu câștig. Eu produc ceva, ei cumpără, se bucură de produsul care îl fac. Sau știu și eu un alt domeniu al afacerilor. Observați, fiecare are o filozofie de bază a vieții sale. Probabil că ești elev și la baza vieții sale, în centrul vieții tale, este să învăț, să fac o facultate ca să am o viață bună sau o slujbă mai bună și să-mi fie mai ușor în viață, să nu lucrez depunând un foarte mare efort fizic, ci doar un efort intelectual. Până și oamenii nelegiuiți acestei societăți au filozofia lor de viață. Unui hoț, filozofia hoțului de viață este să trăiesc în așa fel încât să fur, să sparg case, să tâlhăresc oameni, astfel încât să am o viață bună și frumoasă, confortabilă, să mă distrez, să am tot ce-mi trebuie, party și să arunc banii pe femei. Dacă merge bine treaba, mai îmi cumpăr și un Ferrari sau știu și eu ce anume. Și un nelegiuit până îl prinde poliția și îl bagă la pușcărie și probabil acolo, îți schimbă optica asupra vieții, are și el filozofia vieții sale. Să fur și să înșel. Asta e viața ca să trăiesc bine. Observați, noi am fost creați de Dumnezeu ca ființe libere care interacționează cu mediul înconjurător. Și modul nostru de viață, felul cum acționăm, cum interacționăm și ne petrecem timpul, ne zugrăvește o idee centrală a vieții noastre, această filozofie de viață, dacă pot să o numesc așa. Noi creștinii credem într-un Dumnezeu creator al cerurilor și a pământului, un Dumnezeu atotputernic, suveran și veșnic, dar un Dumnezeu care este imanent și transcendent. Sau cu alte cuvinte, El este în afara creației, nu-i parte a creației, nu-i creația în sine, dar este transcendent, adică El transcende creației, se implică în creație, se implică de fapt în istoria omenirii și în viața oamenilor.
În mâna lui ține toată istoria omenirii, el derulează această istorie a omenirii prin evenimentele pe care le hotărăște el, spre punctul culminant pe care el a hotărât în istoria omenirii, adică mântuirea oamenilor, respectiv veșnicia viitoare care pe noi ne așteaptă, la venirea Domnului și revenirea Domnului Iisus Hristos pe norii cerului. Dumnezeul nostru nu e un Dumnezeu nepăsător, unul care a creat totul, ne-a lăsat pe planeta asta, ne-a spus ce anume să facem și El își vede de ale Lui în cerul Lui, care are destulă ocupație și destul timp cu îngeri, serafim și alte făpturi cerești minunate în fericire și în glorie. Nu, El este un Dumnezeu care este interesat de lucrarea mâinilor sale, este interesat de planeta asta, de noi oamenii, de fiecare dintre noi oamenii, deci El are un interes direct și pentru mine, pentru viața mea, pentru sufletul meu, pentru cum îmi trăiesc viața. De aceea El se implică în viața mea și în istoria oamenilor. Aceste acțiuni și implicări ale sale le putem numi filozofia de lucrare a lui Dumnezeu. De ce anume se implică Dumnezeu în viața mea, în viața lui Cristi sau în viața celorlalți, în viața personală? Și dacă aș fi singur undeva pe o insulă, Dumnezeu e interesat să se implice în viața mea. Dar de ce o face? De ce nu-mi dă pace? Ce îl interesează de fapt pe Dumnezeu în sine? Aș vrea să observăm un anumit lucru foarte central și să-l înțelegem. Din pricina păcatului care a intrat în lume și s-a cuibărit în inima mea, eu ca om sunt sortit pierzării, sunt vinovat, sunt făcut dușman față de Dumnezeu, sunt decondamnat. Și pedeapsa pentru păcatul meu este de fapt judecare, adică iadul de foc, moartea, dacă pot să zic, moartea spirituală, moartea a doua. Dar Dumnezeu este o făptură plină de dragoste, El mă iubește, El nu vrea ca eu să mor. Dumnezeu nu m-a creat și născut pentru iad și n-a făcut-o cu nimeni pe planeta asta, egal când s-a născut, egal că se va naște. Nimeni nu se naște pentru iad. Toți am fost creați ca să trăim veșnic cu Dumnezeu la oaltă în raiul Său ceresc. De aceea, din pricina faptului că noi suntem neputincioși, corupți în suflet și nu ne putem mântui singuri, și a faptului că Dumnezeu este plin de dragoste și ne vrea la oaltă cu El, Dumnezeu se implică în viața noastră ca să mântuiască sufletul nostru. Dumnezeu se implică în istoria omenirii și converge întreaga istorie omenirii spre punctul jertfirii Domnului Iisus Hristos, a aducerii mântuirii în omenire, ca apoi să convergă istoria întreagă spre punctul în care și eu, individual, ajunge la urechea mea Evanghelia Lui, vestea cea bună a mântuirii, astfel încât eu să am ocazia să mă pocăiesc de păcat și să fiu o făptură nouă, născut din nou și să trăiesc prin credință pentru Dumnezeu și slava Lui în lumea aceasta. Observați, Dumnezeu ne iubește atât de mult încât El nu poate sta cu mâinile în sân, indiferent, zicând să se descurce singur. Dacă o dat în bară și au păcătuit, treaba lor să se descurce singur. Nu, Dumnezeu arde pentru mântuirea noastră. Pe inima lui Dumnezeu, mântuirea mea personală arde, El mă vrea în ceruri, mă vrea alături de El, mă iubește enorm de mult. Și asta o face și cu tine. Deci la ce lucrează Dumnezeu? Evident, la mântuirea oamenilor. El va face tot posibilul ca eu să răspund pozitiv chemării sale mântuitoare. Va face tot posibilul ca după aceea, prin mine, El să se toarne la semenii din jurul meu și pe ei să-i cheme la mântuire. Prin gurița mea să ducă Evanghelia la urechile celor din jurul meu, a familiei mele, a neamurilor mele, a colegilor, prietenilor mei, să ducă Evanghelia și să-i cheme la pocăință și mântuire ca să fie mântuiți. La asta lucrează Dumnezeu, la asta lucrează Duhul lui Dumnezeu. Deci Duhul lui Dumnezeu lucrează în mine pocăință și credință, dar mai lucrează ceva. Lucrează echiparea mea pentru o lucrare eficientă, cu impact în societatea în care eu trăiesc.
Duhul lui Dumnezeu va lucra în viața mea răbdare, sfințenie, evlavie, înfrânare, alipirea de Dumnezeu, cu alte cuvinte, un proces al sfințirii, un proces al plămădirii mele din punct de vedere spiritual a sufletului meu, după chipul și asemănarea lui Domnului Iisus Hristos, care s-a sacrificat pe sine pentru și s-a dat la moarte pentru mine. Observați, chipul lui Hristos înseamnă să se sacrifice pe sine pentru mântuirea altuia. Deci cum anume lucrează Dumnezeu? Simplu, se sacrifică pe sine pentru mântuirea oamenilor. Și lucrul acesta nu face decât să îl ceară și de la mine, sau acestea sunt așteptările sale de la mine. După ce eu m-am convertit, adică Domnul Iisus Hristos, prin pocăința mea m-a născut din nou, prin credința mea m-a născut din nou, m-a făcut o nouă făptură duhovnicească, m-a adus din nou la viață, la o altă viață, mult mai sfântă, frumoasă și plăcută. De aceea, El nu face decât să aștepte de la mine același lucru pe care El l-a făcut, pentru că El s-a oferit pe sine model pentru mine, adică sacrificiul de sine. Eu să mă sacrific pe mine și viața mea pentru mântuirea altora, adică celor dragi. Hai să fim realiști. Nu vrem noi viața, fericirea, bunăstarea copiilor noștri pe care îi iubim așa de mult, a soției noastre pe care o iubim așa de mult, a soțului, a mamei, a tatălui, a neamurilor noastre? Nu suntem noi de multe ori gata pentru copilul nostru care e pe patul de suferință să dăm totul? Ne-am dat și viața în locul lui numai ca el să fie vindecat și să trăiască. Observați, este în ființa noastră această dragoste. Domnul Iisus Hristos așteaptă ca să ne o manifestăm față de alții, pentru că vrea să mântuie pe alții prin noi înșine. De aceea, filozofia care stă la baza lucrării lui Dumnezeu, dacă putem zice așa, este sacrificiul de sine. Dar ca să înțelegem mai bine asta, hai să înțelegem și mai mult cum lucrează Dumnezeu. Odată ce omul a căzut în păcat și diavolul a intrat în lumea asta sau în sufletul lui și omul a devenit păcătos, pentru salvarea lui era necesară, e foarte iminent necesară, o acțiune în două forme sau două acțiuni, dacă pot să zic așa, de bază. Trebuia să se întâmple lucrul ăsta, trebuia cu necesaritate să se întâmple lucrul ăsta, ca omul să fie salvat. Era vorba despre învingerea diavolului, a stăpânului nostru care ne ține în lanțurile robiei și ale păcatului. Lucrul acesta l-a făcut Domnul Iisus pe cruce. Atunci când a murit pe cruce în locul nostru, diavolul a fost înfrânt, capul șarpelui a fost drobit, diavolul a fost călcat pe grumaz și a fost declarat, dacă pot să zic așa, învins. Pe de altă parte, pentru că nu atunci, în momentul crucii, a avut loc și sfârșitul lumii, judecata de apoi, respectiv aruncarea diavolului în iazul cel foc, iazul cel veșnic, diavolul pornește o luptă spirituală și dă o bătălie spirituală cu toți cei aleși ai lui Dumnezeu, cu oamenii, ca oamenii să nu afle adevărul și cei ai lui Dumnezeu, copiii lui Dumnezeu, să fie prin neveghere, abătuți de la adevăr, ispitiți ca să cadă în păcat și să se întoarcă în vechea lor viață. Astfel este necesar ca noi să dăm acele mici bătălii spirituale. Diavolul e înfrânt, el știe că e înfrânt, dar el mai vine și dă așa mici ambuscade pe care noi trebuie să le câștigăm, dacă pot să zic așa, în termenii de luptă, bătălie sau în termeni istorici. Noi avem de dat bătăliile noastre particulare, specifice în viața noastră. Suntem ispitiți și trebuie să ne batem cu ispita, să nu dăm curs ispitei și păcatului. Așa că Dumnezeu s-a hotărât să lucreze și la atitudinea noastră în raport cu jertfa și mântuirea Lui. Observați, avem o fel de dublă lucrare în privința atitudinii noastre, a oamenilor păcătoși și în duplecarea atitudinilor. Prin Duhul Său cel Sfânt vine în bătătura vieții noastre, vorbește cu noi și ne dovedește, spune Ioan, sau Evanghelia după Ioan, ne dovedește că noi suntem păcătoși, că dacă Dumnezeu e sfânt și dacă noi nu ne
pocăim de păcat, noi vom ajunge la judecată și vom ajunge în fundul iadului. Deci ne arată neprihănirea lui Dumnezeu, păcătoșenia noastră, consecințele păcatului, respectiv posibilitatea de salvare la crucea Domnului Iisus Hristos. Asta e lucrarea Duhului lui Dumnezeu de pregătire, de nașterea credinței în sufletul nostru, de pocăință sau pas spre pocăința noastră, aducându-ne în fața jertfei lui Iisus Hristos, ca noi să luăm o atitudine pozitivă. O atitudine pozitivă înseamnă să vin la Iisus Hristos recunoscându-mi păcatul, recunoscând că El și jertfa Lui mă poate salva, ierta de păcat și să-i cer acest lucru Domnului Iisus Hristos, adică să fac operabilă jertfa Lui și în viața mea. Degeaba a murit Domnul Iisus Hristos pentru tot păcatul omenirii dacă eu nu fac această jertfă operabilă în viața mea prin pocăință, prin cererea de iertare. Jertfa aceea va ierta pe mama, pe tata, pe alții, dar dacă eu nu vreau să mă pocăiesc, atunci Dumnezeu nu mă obligă. Dumnezeu nu mă obligă cu mântuirea și cu iertarea. Dacă omul nu vrea nici cum, îl lasă pentru că îi respectă libertatea în total. El așa l-a creat pe om, perfect liber, complet liber. Diavolul ne-a înrobit. Diavolul nu ne-a dat decât o minciună, nu o libertate. Dumnezeu respectă libertatea alegerii noastre. Dar Dumnezeu lucrează la inima noastră ca noi să decidem binele, să alegem viața și mântuirea. Apoi, după ce am fost mântuiți, intrați în apa botezului sau cum să zic, începe procesul sfințirii. Dumnezeu, prin Duhul Său cel Sfânt, locuiește acum în inima noastră și lucrează în continuare la atitudinea noastră față de El. De ce? Pentru că noi suntem chemați să trăim pentru Dumnezeu. Noi suntem chemați să arătăm în afara ființei noastre, în lumea din jurul nostru, faptul că suntem mântuiți. Adică suntem alte ființe născuți din nou. Nu suntem mântuiți în baza faptelor, nu, doar în baza jertfei lui Iisus Hristos. Dar noi suntem chemați să arătăm tuturor că Iisus a transformat interiorul nostru. Cugetul nostru a fost curățit. Deci trăim o altă viață pentru El. Și aici lucrează Dumnezeu la atitudinea noastră, o atitudine de veghere, de păstrare a mântuirii, până la ziua de apoi, dacă pot să zic așa, sau atâta timp cât trăim pe planeta asta. Ei, probabil că acum înțelegem mult mai bine de ce am zis că filozofia de lucrare a lui Dumnezeu înseamnă sacrificiul de sine pentru mântuirea oamenilor. Și de ce acest lucru îl așteaptă Dumnezeu și de la noi, pentru că El vrea prin noi să mântuiască pe cei din jurul nostru. Dar tocmai ce am zis mai înainte ne învață Biblia însuși sau sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. Nu sunt chestii inventate de mine pur și simplu. Ele se află pe paginile Sfintei Scripturi. Haideți să mergem să citim în Ioan, capitolul 12, versetul 24-25. Dați-mi voie să-l citesc. Adevărat, adevărat vă spun, spune Domnul Iisus, că dacă grăuntele de grâu care a căzut pe pământ nu moare, rămâne singur, dar dacă moare, aduce mult rod. Observați, el făcea referire la sine, dar învățându-ne ceva pe noi, pe ucenici și pe noi cei de astăzi. Da, Iisus Hristos a zis, dacă eu nu mor pentru omenire, atunci rămân singur. Dar dacă eu mă jertfesc pentru omenire, mult rod va fi adus, adică mulți creștini și oameni vor fi mântuiți din fundul iadului și vor fi în veșnicie. Observați că bobul de grâu, dacă nu moare față de sine, rămâne singur acolo în pământ. Eu n-am făcut agricultură și n-am trăit la țară, dar e un fenomen care cei care trăiesc la țară îl înțeleg și mai bine. Deci bobul rămâne acolo, dar dacă se dă pe sine pământului cel bun, atunci viața va crește.
Adică o plantă începe să iasă care mai târziu va aduce rod. Observați, există viață. Dau viață pentru viață și pentru aducere de roadă. Spune versetul 25 în continuare. Cine își iubește viața o va pierde și cine își urăște viața în lumea aceasta o va păstra pentru viața veșnică. Iisus vrea să ne învețe un adevăr central deja pe noi înșine. Adică vrea să ne spună așa, dacă voi oameni buni iubiți viața aceasta pământească mai mult ca orice, aia scurtă cu mâini, temporală cu mâini, în mijlocul unei lumi stricăcioase și ce veți face? Veți fi dați la păcat, adică veți dori să căutați fericirea, să căutați împlinirea și siguranța unde? În ceea ce oferă lumea, în poftele lumii, în împlinirile lumii, în împlinire în lucruri materiale. Vă veți focaliza pe agonisel și pe toate celelalte, dar nu știți clipa în care vă va fi chemat sufletul înapoi la Dumnezeu, pentru că sufletul sau suflarea de viață este bunul pe care Dumnezeu l-a pus în noi înșine și care aparține lui Dumnezeu. Ăsta e dreptul lui Dumnezeu să zică, Cristi, dă-mi înapoi ceea ce mie mi-aparține. Adică ce, Doamne? Suflarea de viață din tine. Eu ce pot să fac? E a lui. El își cere înapoi ce e a lui și ce mai rămâne din mine? Un trup mort în prutefacție pe care oamenii îl ia și îl bagă 2 metri în pământ. Iisus zice, măi băiete, mă Cristi, mă fată, măi, fii atent aici, vă cer un lucru, sacrificați-vă viața asta pe pământ ca să puteți să o câștigați pe cea veșnică. Ce fantastic este lucrul ăsta! Asta e filozofia de lucrare a lui Dumnezeu, sacrificiul de sine. Dă de la tine ca să câștigi veșnicia. Dă ce ai tu acum, ce ți se pare ție cel mai scump în ochii tăi. O viață slabă, temporară și pe pământ, ca să câștigi veșnicia întreagă. Și versetul 26, nu mi-am propus să-l citesc, dar îl citesc și pe acesta, duce ideea și mai departe, care cred că este evidentă și nu o comentăm prea mult. Dacă îmi slujește cineva, zice Iisus, să mă urmeze. Și unde sunt eu, acolo va fi și slujitorul meu. Dacă îmi slujește cineva, Tatăl îl va cinsti. Observați, Dumnezeu, Iisus Hristos, s-a oferit pe sine ca model nouă, s-a sacrificat pe sine pentru viața noastră și El are această așteptare să ne sacrificăm viața aceasta pământească, să-L slujim pe El ca să câștigăm viața veșnică și pentru noi și pentru cei dragi ai noștri. În Ioan capitolul 17 cu versetul 3 spune textul așa de frumos: și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Viața veșnică stă în a-L cunoaște, a-L experimenta, a trăi cu Dumnezeu. Deci, cu alte cuvinte, sacrifică-te pe tine ca și altul să-L cunoască pe Dumnezeu și să ajungă la mântuire, să cunoască jertfa Domnului Iisus Hristos și să trăiască experiența mântuirea, pocăinții și a sfințirii în viața lui. Observați un lucru, în Ioan capitolul 6, 39-40 spune Domnul Iisus Hristos așa, referitor la voia lui Dumnezeu Tată și porunca lui Dumnezeu Tată pentru noi oamenii și pentru Domnul Iisus Hristos, zice așa: și voia celui ce m-a trimis este să nu pierd nimic din tot ce mi-a dat El, ci să-L învii în ziua de apoi. Voia Tatălui meu este ca oricine crede pe Fiul și vede pe Fiul și crede în El să aibă viață veșnică și eu îl voi învia în ziua de apoi. Iisus Hristos s-a dat pe sine la moarte pe cruce pentru fiecare din noi, pentru că El vrea să ne învieze în ziua de apoi pe fiecare. Dacă bobul de grâu nu moare, rămâne singur, dar dacă moare, aduce mult rod pentru împărăția lui Dumnezeu. Asta e așteptarea Domnului Iisus Hristos de la noi.
Și uitați ce spune în Matei, capitolul 13, referitor la această idee pe care vrea să o sublinieze. Spune textul: iar sămânța căzută în pământ bun este cel ce aude cuvântul și îl înțelege. El aduce rod, un grăunte dă 100, altul 60, altul 30. Observați, fenomenul este natural, îl găsim an de an la recoltele noastre. Cine lucrează în agricultură îl știe, îl trăiește live în fiecare zi sau în fiecare an, în fiecare sezon. Un grăunte care cade sau un bob de grâu care cade în pământul cel bun, el va aduce viață, va ieși la viață o plantă și va aduce rod. Tot așa suntem și noi. Suntem chemați să aducem rod pentru împărăția lui Dumnezeu. Da, ne sacrificăm pe noi înșine și viața noastră. Facem din scopul vieții noastre, scopul suprem, dorința lui Dumnezeu. Scopul meu suprem este să-i fac pe plac lui Dumnezeu, adică să mă sacrific pe mine pentru mântuirea celor dragi ai mei. Observați, porunca lui Dumnezeu pentru toți oamenii este viața veșnică. Dumnezeu mi-a poruncit mie ca să fac ceva și să apuc viața veșnică. Dumnezeu a poruncit și celorlalți să accepte soluția lui și să primească viața veșnică. Deci eu nu pot permite să trăiesc o viață simplă, indiferentă, ignorantă față de cerințele lui Dumnezeu. Dumnezeu vrea prin mine să se desfășoare și să se arate celor din jurul meu. Deci observați, am putut vedea de ce lucrează Dumnezeu, la ce anume lucrează Dumnezeu, ce are pe inima lui sau arde pe inima lui cel mai mult, cum anume lucrează Dumnezeu și am putut vedea că nu putem rămâne ignoranți și indiferenți, mai ales că suntem copiii lui Dumnezeu, suntem chemați să subordonăm scopul vieții noastre așteptărilor sale sau scopurilor sale a lui Dumnezeu. Deci am putut vedea de ce nu putem duce o viață ignorantă și indiferentă, axată doar pe confort și poziție și alte lucruri care ni le oferă lumea aceasta. Să știți un lucru, nu există neutralitate în lumea noastră. Cine nu lucrează pentru Dumnezeu va sfârși lucrând pentru diavol și fiind o unealtă în mâna diavolului și în mâna împărăției. Pentru că atunci când nu lucrezi pentru Dumnezeu, acțiunile tale și a vieții tale vor fi centrate pe pământesc, pe ceea ce îți dă păcatul, pe poftele lor, pe poftele, împlinirea sufletului și împlinirea păcatului. Vei căuta siguranță și vei găsi un surogat. Vei căuta fericire și nu vei afla, vei găsi un surogat de fericire. Ceva scurt și temporar, așa cum e pe pământul ăsta, durează puțin și scurt plăcerea păcatului, dar după aia te simți amarnic în suflet, înșelat și pierdut. Astăzi ești chemat de Dumnezeu să-i urmezi exemplu. Adică ești om al lui Dumnezeu, creștin născut din nou. Ia viața ta în mâini, sacrifică-te pentru lucrarea lui Dumnezeu, pentru impact, pentru cei dragi, pe care de fapt o iubești așa de mult și vrei în veșnicie. Și acum la final nu uita un lucru. În timp ce diavolul zice dați-le mult de lucru, țineți-le mintea ocupată, dați-le tot felul de activități ca nu cumva să aibă timp să umble pe Dumnezeu, să-L caute pe Dumnezeu, să găsească adevărul și să fie mântuiți. Ocupați-i tot timpul cu tot felul de lucruri. Dumnezeu zice, așa cum eu m-am oferit ca exemplu, m-am sacrificat pe mine însumi pentru tine și mântuirea ta, omule, tot așa vreau și eu ca să renunți la viața aceasta pământească și la ce poate pământul să-ți ofere și să trăiești pentru mine și împărăția mea, adică să te sacrifici pe tine pentru cel din jurul tău ca să fie mântuit. Renunță la lume și ceea ce îți poate oferi de dragul vieții veșnice. Adică sacrificiul de sine este filozofia de lucrare a lui Dumnezeu.
Cu astea fiind spuse, sper să nu fi fost prea lung sau plictisitor pentru tine, nădăjduiesc că ne-a fost de folos, ne-a întărit credința, ne-a lărgit cunoașterea și ne-a motivat să trăim mai mult pentru Dumnezeu. Nu uita la plecare să dai un like, să dai un share. Dacă ți-a plăcut ceea ce face, te rog, întărește-ne, încurajează-ne, lasă-ne un comentariu, abonează-te și apasă clopoțelul. Îți mulțumesc, până data viitoare, rămâi cu multă pace, sănătate și binecuvântare. La revedere!